La Palatul Administrativ, ziariști și jurnaliști de ieri și de astăzi, din toate tipurile de media, au marcat împlinirea 30 de ani de jurnalism liber în județul Caraseverin. Întâlnirea de breaslă a presupus destăinuiri și repere, momente cheie ale evoluției jurnalismului cărășan, de la primele ziare libere apărute după Revoluție până la peisajul actual al presei, în care componenta online are un rol bine conturat. Se împlinesc 30 de ani de presă liberă în Banatul Montan. Sigur, așa cum am spus, au fost evocate multe momente, au venit ziariști care, chiar dacă acum sigur sunt la pensie sau în alte activități, dar au marcat Banatul Montan cu scrisul lor, cu producțiile lor jurnalistice. Ne bucurăm că au venit și colegii din presă mai tineri care, până la urmă, duc această ștafetă nobilă mai departe și fac presă în continuare într-o Românie complicată, într-o perioadă destul de complexă, așa cum au fost sigur și multe de-a lungul acestor 30 de ani, și de aceea le mulțumim și îi admirăm și exprimăm gratitudinea noastră, sigur lor, dar și celor care nu mai fac presă, dar sunt printre noi, și sigur un gând pios celor care nu mai sunt printre noi, au constituit poate acolo în cer o redacție și sigur, în timp ne vom alătura și nouă lor, dar să nu ne referim sau să nu vorbim într-o cheie pesimistă. Această manifestare, așa cum spuneam, a marcat cei 30 de ani de presă liberă în Caraseverin și noi ne-am dorit ca jurnaliștii să rămână în continuare sau să fie mai uniți, să rămână cumva cu o conștiință de breaslă mai accentuată, să se întâlnească, să discute, să se întâlnească și în organizații profesionale, pentru că vocea jurnalistului este una dintre cele mai ascultate voci în societatea românească. În timp a dispărut presa scrisă, nu doar în județul Caraseverin, ci la nivel național. Este un alt fel de presă față de ceea ce era acum 30 de ani și cu siguranță peste 30 de ani vor fi schimbări în acest domeniu, dar ceea ce este foarte important este că presa a rezistat și că presa rezistă și cu siguranță și peste 30 de ani se va putea face un astfel de moment în care să se întâlnească cei care lucrează sau vor lucra la vremea respectivă și cei care au lucrat în presă, dar este nevoie de presă în primul rând pentru cetățeni și este nevoie de presă locală, așa cum discutam și la întâlnirea pe care am avut-o, pentru că presa locală ajunge mult mai repede și cu informații mult mai importante pentru cetățenii din județul nostru. În cadrul evenimentului au fost oferite diplome tuturor celor care au lucrat și lucrează în presa cărășană. De asemenea, despre evoluția și problemele cu care se confruntă mass media actuală au vorbit Gheorghe Jurma, Nicolae Sârbu și Petru Buții, care a dat și câteva sfaturi celor care lucrează astăzi în presă. Nu există democrație fără presă liberă. Știți că România se află pe locul 43 în lume la indicatorul libertatea presei. Dar să știți că ne situăm într-o zonă destul de bună. Se pare că Statele Unite ale Americii sunt mai restrictive în privința presei decât este România. E și în funcție de ce dorește ziaristul, gazetarul, dacă el vrea să fie liber sau nu vrea să fie liber. Se întâmplă uneori ca ziaristul să nu vrea să fie liber din anumite interese pecuniare sau meschine sau așa îi se pare lui că e bine să fie subordonat cuiva pentru că așa a trăit toată viața lui. Eu aș sugera tinerilor ziariști să se lepede de păcatele astea mai vechi ale obedienței și să fie liberi, să-și exprime punctele de vedere și să servească interesul țării și al poporului român. Acțiunea a continuat cu prezentarea cărții Panorama presei din Caraseverin a lui Gheorghe Jurma, apărută la editura Timp, Reșița 2018.